Salutare prieteni, partea a doua. Acum, telecomanda este la uscat. Vreau să mai subliniez ceva înainte de a spăla. Deci am spălat cu această pensulă, da, și cu un degresant. Vreau să arăt telecomanda. Deci eu nu am spălat aici, ca să știți. Nu am spălat. Am spălat cu grijă aceste contacte. Aceste contacte nu se spală pentru că, în mod normal, îți pe dedesubt contactele și nu ai ce să speli, nu se murdăresc, nu. Am spălat aici, efectiv aici, și efectiv butonul de power, dacă se vede acum, e mult mai curat. Da? Las la uscat. Revin cu proba telecomenzii. Trebuia să probez că nu funcționa acest buton în special de oprit pornit, dar o să vă probez, să fac probă în momentul în care e gata. Da, păi atât. Mulțumesc pentru vizualizări, susținere. Voi începe o perioadă de giveaway. Voi da diferite obiecte electronice. Până atunci, ce să vă zic, toate cele bune.